În ianuarie 1922, un tânăr de 14 ani cu diabet de tip 1 făcea prima injecție de insulină din lume. A trecut un secol de la uimitoarea descoperire a insulinei și apoi a insulinoterapiei. Cum au evoluat tratamentele în diabet, ce impact are inovația din medicină asupra vieții persoanelor cu această boală, care este accesul românilor cu diabet la ultimele terapii, aflați de la celebrul diabetolog român, profesor universitar dr. Nicolae Hâncu, membru de onoare al Academiei Române, membru titular al Academiei de Științe Medicale din România și președintele de onoare al Federației Române de Diabet, Nutriție și Boli Metabolice. Anul acesta se împlinesc 100 de ani de la descoperirea insulinei. Aș vrea să vă întreb cum a evoluat diabetul și, să spunem așa, tratamentele în diabet de-a lungul timpului. Poate să ne referim la ultimii 20 de ani. Descoperirea insulinei, care a avut loc în urmă cu 100 de ani, chiar în vara anului 1921, o descoperire care, fără îndoială, este una de cele mai mari din istoria, nu doar a medicinii, ci a științei. Și din istoria umanității. Savantul român Nicolae Paulescu a avut o contribuție excepțională la această descoperire, chiar dacă el nu a finalizat aplicarea ei la om, datorită condițiilor postbelice care existau atunci în România. Datorită insulinei și a insulinoterapiei, care va sărbători centenarul în ianuarie 2022, pentru că insulinoterapia a început, de fapt, în ianuarie 1922, datorită acestei metode excepționale, milioane de vieți au fost salvate, milioane de persoane cu diabet sunt tratați în momentul de față în lume. Ea a revoluționat nu doar o boală, ci pur și simplu a oferit o șansă la o nouă viață persoanelor care în acel moment erau condamnate. Aveau o speranță de viață extrem de redusă, doar de câteva luni. Cum arată astăzi inovația în diabet? Beneficiază pacienții cu diabet din România de terapiile noi? Fără îndoială că istoria insulinoterapiei oferă o imagine fantastică a inovații în lumea medicală. În vara anului 1967, când eu am început activitatea în clinica de diabet de aici, de la universitatea noastră de aici, din Cluj, dispuneam de o singură formă de insulină, insulina rapidă, cea care acționa imediat pentru o perioadă de 3-4 ore și care se făcea de 3-4 ori pe zi. Era insulină de fabricație românească, impură, avea multe efecte secundare și la locul de injectare și efecte generale. La scurtă vreme după aceea a apărut ceea ce în străinătate deja exista, și anume faptul că, datorită altor două companii, au apărut și variantele de insulină care aveau acțiune lentă, acționau mai mult de 12 ore. Și atunci se combinau cele două tipuri de acțiune, de administrare, și se obținea un echilibru glicemic de care noi eram foarte mândri în acea perioadă. Și noi, în România, în momentul în care au venit primele mostre la început și apoi importul de această insulină lentă, noi eram foarte încântați. După care s-a dovedit că, de fapt, echilibru glicemic era unul precar, se însoțea de foarte multe hipoglicemii, de scăderea zahărului sau de creșterea ale glicemii după aceea, astfel încât dacă la perioada în care s-a descoperit insulina, hai să zicem 1921, 22, 23, principala cauză de mortalitate în diabet zahărat era acidoza diabetică, deci coma diabetică, datorită faptului că era o creștere extraordinară a zahărului
a glicemiei și a eliminării ei prin urină și apariției stării de acidoză și care nu putea fi corectată. Aceea era cauza morții persoanelor cu diabet. După câțiva ani s-a observat că această cauză de mortalitate practic a scăzut foarte mult, în schimb a apărut o altă cauză de mortalitate, și anume complicațiile diabetului zaharat, de care complicațiile cardiovasculare sunt pe prim plan. Aceasta este situația și acum. Mortalitatea în diabetul zaharat, atât de tip 1 cât și de tip 2, este produsă în marea majoritate a cazurilor, 70-80%, datorită complicațiilor cardiovasculare și renale. Practic nu te omoară în momentul de față diabetul, cât te omoară complicațiile. Complicațiile lui, sigur. Iar cei care nu își tratează corect diabetul mulți ani, nu fac decât să își complice viața prin apariția acestor complicații. Până la apariția complicațiilor, datorită inovațiilor în medicamente și în metodele de monitorizare glicemică, vorbim câteva cuvinte imediat despre ele, până în acest moment, noi putem spune că atâta timp cât nu sunt complicații, persoana poate să trăiască absolut normal, ca o altă persoană care nu are diabet, și noi chiar spunem că este sănătos condiționat. Condiționat de ce? De tratament. Deci tratamentul, așa cum am spus, depinde de un diagnostic corect sub toate aspectele lui, depinde foarte mult de un stil de viață aplicat corespunzător și adaptat persoanei respective, procesul de educație, de informare permanentă a persoanei cu diabet și a familiei lui despre boală și despre ajutorul, despre suportul pe care să-l acorde celui care are diabet, și de monitorizarea glicemiilor. Mă întorc din nou la vara anului 1967, când am început eu diabetologia, în care controlul glicemic, să-i spunem, de fapt se făcea prin examen de urină, prin glicozurie. Se aduna urina pe 24 de ore sau pe fracțiuni și se determina glicozuria. Din când în când, o dată pe săptămână, o dată la două săptămâni, se făcea și glicemia. În momentul de față, au apărut senzori la purtătorul persoanei cu diabet, care se montează pe braț și care ne arată în fiecare minut care este valoarea glicemiei. Vă dați seama de ce este important acest lucru. Nu pentru că ne știm valoarea, ci pentru că știm în ce măsură tratamentul este eficient, în ce măsură aportul alimentar și diferite alimente sunt benefice sau nu sunt benefice, în ce măsură exercițiul fizic, care este parte din tratamentul diabetului zaharat, scade sau nu scade glicemia. Iar glicozuria, în momentul de față, practic nu mai este o metodă prin care să se evalueze eficacitatea sau controlul persoanelor cu diabet. Ca să continuăm ideea inovației, deci inovație în apariția formelor noi de insulină, apariția pe care o completăm prin faptul că, de la început, insulinele erau de natură animală, după care au fost și, în special, bovină și porcină, după care au apărut analogii de insulină, care nu mai au legătură cu originea lor animală, și analogii de insulină au reprezentat și reprezintă un progres extraordinar în ceea ce se numește chiar insuline inteligente. Acționează atâta cât dorim și poate că este exagerat puțin această afirmație, dar în orice caz acoperă mult mai bine necesarul evoluției și variabilității glicemice pe parcursul unei zile. Și sarcina noastră este să găsim cea mai bună formulă de insulinoterapie aplicată persoanelor respectiv. Dar în același timp, celelalte medicamente care au apărut, care stimulează secreția de insulină sau care ajută insulina în acțiunea sa la periferie, sunt
ca și clasă, nenumerate. Primele au fost biguanidele, apoi au fost sulfonilureicele. Iar mai nou, de câțiva ani, sunt alte două clase de medicamente, agoniștii de GLP-1 ca și clasă și inhibitorii de SGLT-2, care favorizează eliminarea glucozei prin urină și a sodiului. Aceste clase aplicate au dovedit pentru prima dată în istoria diabetologiei că, de fapt, pe lângă controlul diabetului zaharat, se obține ceva foarte important, scăderea mortalității prin complicațiile cardiovasculare și renale, pe care am amintit-o, ca fiind principala cauză de deces. A fost un moment realmente pe care eu pot să-l așez alături de descoperirea insulinei, moment acesta în care s-a anunțat la un congres european de diabet de la Stockholm primele rezultate pozitive. O sală întreagă s-a ridicat în picioare și a aplaudat acest moment. După care a urmat un alt medicament din aceeași clasă, după care a urmat la câteva luni diferență o injecție aplicată o dată pe zi, acum se aplică o dată pe săptămână, prin care, de asemenea, se obține o scădere a mortalității cardiovasculare, a complicațiilor cardiovasculare și a celor renale. Acestea sunt metodele sau eficiența sau finalitatea inovațiilor în diabetologie. Important este însă și accesul la această inovație. Da, sigur, și accesul. Legat de acces, trebuie să pomenim neapărat că o altă formă de administrare a insulinei pe lângă injecții, și aceste injecții înainte se făceau exact cu injecții, cu seringa cu care se făceau injecțiile intramusculare, cu aceleași, acum se fac cu seringi practic preumplute și care după aceea se aruncă. Și insulina și medicamentele din categoria agoniștilor de GLP-1, cele pe care le-am amintit. Dar mai sunt pompele de insulină. Pompele de insulină care, din păcate, în România au apărut destul de târziu și accesibilitatea este una redusă. Comparativ cu alte țări, accesul la pompele de insulină este unul redus. Mai mult, și posibilitățile de monitorizare continuă a glucozei, cele pe care le-am amintit, și acestea sunt destul de reduse. Există, fără îndoială că există, dar aici este partea care, fără îndoială, trebuie să fie îmbunătățită.